poveste care e în derulare, cea lui Cibi Bornă. Probabil vă aduceți aminte, românul de origine maghiară de la Miercurea Ciuc și-a găsit de lucru după ce a fost pus pe liber de șefii săi de la ANAF. O să reluăm povestea, însă să vedeți ce face acum domnul Bornă. Cibi Bornă și-a deschis un stand la târgul organizat de zilele municipiului Sfântul Gheorghe. Deși marfa este unică, nu are prea mare căutare. Pot să cumperi. Să cumpăr un tricou? Câte tricouri ai vândut până acum? Cărți, stegulețe cu stema Ungariei mari și tricouri imprimate cu mesajul "Ținutul secuiesc nu e România" sau pe care figura harta României fără Transilvania, toate zac pe tarabă. Crezi că acțiunile tale sunt legale pe care le faci? Vinzi marfă irefetistă. Vinzi marfă irefetistă. Românii din Sfântul Gheorghe nu au o părere prea bună despre comerciantul Cibi Bornă. Atâta îl duce mintea. Un om dement. Unul de la așa care a rămas pe 1800 așa de când, sau mai devreme, când erau migratorii. Nici românii de etnie maghiară nu apreciază actele lui Cibi Bornă și marfa pe care acesta încearcă să o vândă. Nu mi-a plăcut, sincer. Deși sunt ungur, dar nu. Cred că este ceva cu capul. Aici la Ardeal ești ungur și român și sași, nu știi, și țigan. Trăi în pace și faceți iubire și cred Dumnezeu. Fără asta, dracu. Polițiștii din Covasna s-au autosesizat după ce au primit reclamații în legătură cu manifestările anti-românești ale lui Cibi Bornă. În ceea ce privește materialele iredentiste pe care le are acolo, se fac cercetări și urmează să vedem dacă sunt întrunite elementele constitutive ale vreunei infracțiuni. Cibi Bornă este deja cercetat pentru instigare la discriminare de către parchetul de pe lângă Tribunalul Harghita, după ce a spânzurat o păpușă cu chipul lui Avram Iancu în centrul municipiului Miercurea Ciuc. Partea bună în toată povestea asta este că nu sunt prea mulți după modelul lui Cibi Bornă. Da, vreau să o luăm un pic. Noi am făcut zilele acestea un protest, Sindicatul Cadrelor Militare Disponibilitate în Rezervă și Retragere. Am fost la sediul fiscului, am făcut un protest, am înmânat și un document. Bineînțeles că n-a venit nimeni afară, nici domnul Blejnar, nici altcineva. Cu mare greutate am reușit să dăm documentul respectiv și să înregistreze cineva acolo. Noi eram infractori acolo mai degrabă decât subiectul pentru care ne-am dus. Și ne-am dus special pentru această situație, pentru că acolo s-au încălcat niște articole clare din Constituție și din legile țării. În mod normal, existau atitudini absolut normale în orice stat. Dacă o persoană de la Gheor, un român de la Gheor, din comunitatea românească de la Gheor, l-ar fi luat pe coșuc și l-ar fi spânzurat o păpușă în piața publică, să fiți convinsă că până în momentul acesta era bine condamnat și pe bună dreptate. Bine condamnat și bine pus la saramură. Opinia mea, și cu asta să mă ierte distinși și participanți la discuție că am intervenit acum, opinia mea, și o spun și ca
jurnalist militar de o viață și ca militar și cred că știu ce vorbesc, este că domnul Cibi Barna nu acționează de unul singur. Este o sondă care așteaptă un anume răspuns prin ceea ce face. Este un test. Face parte dintr-o acțiune mai largă. Nu știu dacă este așa, i-am văzut pe toți acei români de origine maghiară vorbind despre acțiunile domnului Cibi Borna. Este o provocare bine pusă la punct. De altminteri, siguranța cu care face lucrurile astea, disprețul față de propria situație de cetățean, că își pierde pâinea, își pierde locul de muncă și așa mai departe. Domnul Manda, aici este o poveste care a fost până la urmă provocată și întreținută și de autoritățile statului român. L-au delegat inițial la Brud ca să îi dea o lecție. România de acolo s-au manifestat în consecință, nici domnul Cibi Borna nu era curios să se ducă la Brud. Pe urmă l-au mutat în București. Cred că există niște norme în Codul Muncii care spun exact cum se tratează momentele în care încalci legislația. Numai că domnul Cibi Borna practic n-a făcut nimic, dacă vreți, ca să-și pună în pericol locul de muncă. Și a ieșit așa hârmârul ăsta întreținut, cum spuneam, de autoritățile statului. Și aici e o greșeală. Deci nu trebuia dat afară, scuze, nu trebuia dat afară. Măsura dării afară venea după o condamnare la tribunal pentru încălcarea Constituției. Domnul Manda. Dacă vorbim despre chestiunea asta cu ANAF-ul, eu știu că în codul funcționarului public, un funcționar public are niște obligații de conduită și acolo a fost o discuție pe care le-ar fi încălcat și sigur s-a constituit o comisie. Ce trebuie să mai spunem este următorul lucru, că domnul Cibi Borna nu este la prima abatere de acest gen. Până când a fost spânzurarea acelei păpuși, mai făcuse astfel de gesturi și era cunoscut în zona respectivă, numai că nu s-au sesizat deloc autoritățile. De-abia după ce a apărut în media națională, au început domnul Blejnar să-și arate excesul de zel și cum îl pedepsește pe domnul Cibi Borna, trimițându-l, folosind probabil legal pârghile pe care le are, să-l transfere în interes de serviciu în altă zonă. Cred că de altfel și discuția pe care o facem. Fără îndoială, aici... dar stați puțin, că acum eu mai știu puțină geografie, spre deosebire de cei despre care am vorbit anterior în emisiune. Nu era mai ușor să ar fi delegat peste deal, în Piatra Neamț, dacă vreți, peste munte acolo, că era mai aproape. În Piatra Neamț sau la Iași. Nu, era o formă de a-l pedepsi, eventual, ca să mai stigi și alte spirite. De instigare, dar să ne arate domnul Blejnar, dacă tot v-a jignit pe voi românii, ne-a jignit pe noi românii, uite ce-i fac eu, atâta timp cât stă la nivelul pixului meu. Îl trimit unde? Păi n-au fost prea încântați nici... Unde Avram Iancu este. Iertați-mă, asta semăna cu o pedeapsă de tip dinainte de 89. Ai greșit că nu mi-ai făcut mie nu știu ce chestie, că ești un post undeva și te pedepsești trimicându-te la munca de jos sau departe de casă sau la unde a încercat la cucuieții din deal. Nu așa, e o greșeală din partea. Vă rog, dați voie, domnule. E o greșeală. Eu vreau să adaug următorul lucru. Ce facem noi acum, ce face mass media, îl încurajează pe domnul Borna să mai facă astfel de acțiuni. Pentru că a și spus, crezul vieții domniei sale este ca Ardealul să nu mai fie ținut românesc, să fie ținut unguresc. A spus-o. Păi da, ce astea face sunt tricourile pe care le-a vândut. Acesta, iar eu vă spun că să-ți promovezi o idee în media națională, să se rostogolească media națională, nu sunt mulți ca domnul Borna care să aibă astfel de noroc. Ori noi nu facem altceva decât să-i alimentăm sau, dacă vreți, să-i dezvoltăm ideile pe care le are. Eu cred că e o chestie pe care ar trebui să o lăsăm la latitudinea autorităților statului. Și uitați-vă dacă și intervin, fiindcă dacă autoritățile statului ar fi intervenit, domnul Cibi Borna nu era cu tarava în piață. Luăm o scurtă pauză de publicitate. Autoritățile statului încheie propoziția, facem cercetări să vedem dacă sunt elemente constitutive. Domnule, publicitate este sau nu este? Clar. Publicitate, dar înainte vreau să vă spun ce